Acesta este cel mai adaptat arbore din natură, Taxodium dissectum. Trăiește unde alți copaci ar muri rapid, adică în mlaștină. Hai să-ți arăt ce rădăcini are. Are rădăcini pneumatofore, care ies din pământ și ajută la oxigenare. Asta îl face adaptat mlaștinilor. Îi cad frunzele toamna, deși este un conifer. Spectaculos, nu? Și e și mai spectaculos că are o culoare superbă, arămie, toamna. Este folosit în peisagistică pentru fixarea malurilor, zonelor umede și pentru puncte de interes în parcuri. Pentru o peisagistică sustenabilă, trebuie să ne gândim și la viitor și la plante adaptabile. O zi frumoasă!